Vâlcea, îl chema Daniel, pe vremea aia știu că era ofițer de navă, pleca cu vapoare, se întorcea și ne povestea că are o trupă la Vâlcea, dar niciodată nu făcuse în legătura între Daniel și această trupă de puști. Și așa a început noua era Antract. Mai bine ar fi să mor. Mai bine ar fi să mor. Ți-i amintesc în mod deosebit pe Paul Balanca, unul dintre, nu știu dacă era primul vocalist al trupei, dar primul din perioada când m-am prietenit eu cu ei, și care era un individ grozav, avea o casă plină de difuzoare de boxe. Și evident că trebuie să-l amintesc pe Grasu. Grasu, care este unul din cei mai mari chitariști care s-au născut vreodată în țara asta. Am avut o șansă, cred eu, foarte frumoasă să fiu prezent la primele spectacole ale trupei Antract în Râmnicu Vâlcea. Am văzut atunci o trupă care a ridicat o sală în picioare. A avut un succes nu pentru că erau la ei acasă, ci pentru că i-au convins pe cei din sală. Când i-am văzut prima dată în deschiderea unui concert al nostru, am rămas extraordinar de plăcut impresionați să vedem o trupă foarte, foarte tânără, atât de bine organizată și atât de bine pusă la punct muzical. Și știu pe Antract de o grămadă de vreme, de mulți ani, imediat după 90. Recunosc că atunci de-abia am auzit de ei. Am început să-i difuzez, lucram pe atunci la Radio Timișoara și am început să-i difuzez. Într-o vreme îi difuzam chiar în Draci. L-am avut pe Oviță cu Antractul în Gala Tele7 de mai multe ori. L-am avut în deschidere de concerte internaționale. Am colaborat cu el când eram director la Dorian Cibuc, la GD Total Service pe atunci. Organizatorul Rock în 91, România în 92. Sigur, ei au cântat în deschidere la Metallica în 1999, pe Stadionul Național din București. 20 de ani am știut unii de alții și la bine și la greu. Au avut ceva de spus, au ceva de spus și probabil că vor mai avea încă de acum încolo ceva de spus. O gașcă care a cântat bine, o gașcă care merită din plin această aniversare de 20 de ani. Antract înseamnă acum altceva, de la stilul de abordare muzical până la prezență scenică, look și așa mai departe. Cred că va rămâne unul din grupurile de rock sănătoase din România și cred că pot fi un exemplu pentru foarte multe trupe tinere. Mie îmi place să ascult muzica rock, Antract cântă rock, îmi place să-i ascult și mă bine dispune așa, ca mititeia de la Dealul Negru. După ce vin, după un drum lung de la Timișoara spre București, mă opresc întotdeauna la Dealul Negru, aproape de Râmnicu Vâlcea, să mănânc mititei din Adorosan Baștan, așa. Și te saturi și ți-e bine. Așa e când asculți Antract. Asculți, te saturi, ți-e bine. E un vis frumos la care am încercat să dau o mână de ajutor, să existe un sprijin și din partea mea, pentru că, într-un fel, să zic așa, mi-a realizat și eu visul. Niște băieți excepționali, întâmplarea face sau fericirea face să fie vâlceni, să fie concetățeni de ai noștri. Mai presus de toate, Antract înseamnă pentru mine o iubire veșnică, înseamnă amintiri, înseamnă concerte, înseamnă mirosul și gustul succesului, înseamnă amăgiri, înseamnă din iad în rai, înseamnă viața mea. Mi-aș dori ca foarte multe trupe din țara asta să fie perseverente așa cum a fost Antract în 20 de ani de carieră. Dacă mai sunt trupe în România care în de 20 de ani de existență,
mai este o speranță pentru muzica din România. Lennon avea o vorbă, spunea băiatul ăsta, înainte de a muri, spunea că ce poți să faci în 20 de ani decât copil mic să te faci mare. Să crești mare, Antract. La mulți ani! Ne spuneam când eram încă în formare, când eram mici, oare vom ajunge și noi la 15, la 20 de ani? Iată că am ajuns. Thank you.